Marți, 26 ianuarie, în sala de festivități a primăriei, Liviu Țiroiu, consilier cu atribuții de primar, și Bogdan David, consilier cu atribuții de viceprimar, au supus dezbaterii publice bugetul municipiului pe anul 2016. În mare parte, banii vor merge, în afară de cheltuielile curente, pe lucrări deja începute și care se vor finaliza în acest an. În ce privește partea de investiții și partea de capital, dezvoltare capital în bursul acestui an, la baza fundamentării proiectului au stat două criterii. Una, să rezolvăm disconfortul creat de proiectul Crețulescu, cetățenilor Câmpul Lungului, și să reluăm, și prioritar sunt reluarea celor două parcuri, în mod special grădina publică și parcul Crețulescu, și celălalt, al treilea obiectiv, clădirea băilor, care trebuie să-l ducem într-un mod de conservare, și el va fi un proiect bianual, anul acesta, conservarea și rezolvarea coprișului și ceva lucrări în continuare de consolidare. A doua, reprogramarea tuturor lucrărilor începute în anul trecut și nefinalizate în cursul anului 2015, vorbind de proiectele de străzi care s-au început și nu sunt în totalitate finanțate, pe care avem sumele, diferența de sume alocate, ca să se finalizeze întreg proiectul pe fiecare stradă în parc. În mare se vor finaliza cele două parcuri începute pe fonduri europene și clădirea băilor din parcul Crețulescu. Se va reamenaja piața primăriei, se va construi un spațiu de joacă în cartierul Grui și un teatru de vară. Nici străzile nu au fost uitate. Pentru acestea există studii de fezabilitate și, pe lângă cele care trebuie să fie finalizate, se vor amenaja altele noi. O parte din banii pentru investiții vor fi cheltuiți pentru refacerea conductelor de apă, modernizarea stației de tratare și finalizarea proiectului început de reabilitare a stației de epurare. Bugetul local a fost construit anul acesta, nu foarte mult pe investiții și mai mult pe terminarea lucrărilor începute în anii precedenți. După cum ați văzut, lucrările de investiții sunt lucrările aproape în general începute. Noi sperăm să 2016 să reușim să terminăm lucrările începute în ultimii ani, iar anul 2017 să ne găsească undeva la un restart în municipiul Câmpul Lung și să ne facem propuneri de investiții de la zero, cum ar veni. La discuțiile pe marginea bugetului din partea cetățenilor, numărul a fost destul de mic, în sală aflându-se mai mult managerii și reprezentanții instituțiilor publice. La discuție au luat cuvântul atât reprezentanți ai societăților de prestări servicii, ai școlilor de pe raza municipiului, dar și consilieri locali. De la centru, deputatul Gheorghe Marin a promis conducerii primăriei că va face lobby pe lângă Consiliul Județean ca să returneze banii de care a fost văduvit bugetul local. Cred eu că s-a reușit în grupul mare, uitându-mă pe elementele constitutive ale bugetului, să se aducă un plus anul 2016 față de 2015 în ceea ce privește activitatea din domeniile respective, educație, sănătate și, nu în ultimul rând, în ceea ce privește modernizarea orașului. Și aici m-am uitat foarte atent, în sensul în care ATC-ul este bine că s-a dotat suplimentar, pentru că altfel degeaba încercăm să modernizăm orașul dacă nu avem cu ce. Am reținut că activitatea ATP-ului decurge în condiții bune și că în anul următor vom încerca să folosim mai mult pe locale ale ATP-ului pentru lucrările de asfaltare sau de bunătățire decât alte firme, ceea ce mie mi se pare foarte bun. Cel mai bine este să faci cu surse proprii. Bugetul municipiului Câmpul Lung de anul acesta nu este mai mare decât cel de anul trecut. Norocul aleșilor este acela că atunci când a plecat, fostul primar Călin Andrei a lăsat visteria plină.